Unboxing Achiris Orion. Un mouse ambidextru cu 50 de milioane de clicuri și 16.000 de DPI. Avem o hârtiuță de thank you în pachet, manual, sticăre și un mouse foarte interesant. Wow! Ceea ce se poate observa din prima este cum stă mouse-ul ăsta în mână, calitatea firului. Cu această ocazie le mulțumim foarte frumos celor de la PC Coolers pentru ocazia oferită pentru acest review. Vă invităm să dați un follow paginii de Instagram Achiris. Linkul Instagramului îl găsiți și în comentarii și în beacon-ul din bio. Doar mai multe vom discuta în review-ul care o să urmeze în curând pe canal. Chiar e bombă!